Salut! Prea Restaurant dispune de funcția platou. Această funcție este folositoare atunci când la o masă produsele comandate sunt servite clienților ca și platouri, acestea fiind de fapt comanda fiecarei persoane, produsele venind grupate. Pentru a folosi funcția platou, intrăm pe o masă pentru a face o vânzare nouă. Marcăm produsele ce au fost comandate. Pentru a face un platou, vom apăsa butonul platou, aflat în panoul butoanelor de comandă din stânga jos. Acesta va rămâne activat până ce îl vom reapăsa. Acum putem selecta produsele ce vor alcătui platoul. Pentru a finaliza platoul, apăsăm din nou butonul. Putem observa că produsele incluse în platou au o culoare diferită de cea a produselor comandate individual și, de asemenea, pe fiecare produs este specificat numărul platoului. Acum putem comanda produse în mod normal. Pentru a face un alt platou, apăsăm din nou butonul, după care marcăm produsele. Observăm că al doilea platou are o culoare diferită de cea a primului, dar și de cea a produselor individuale. Pentru finalizarea platoului se reapasă butonul platou. Apăsând butonul Gata, comanda va fi trimisă către bucătărie, iar modulul Freya Kitchen va afișa bucătarului platourile comandate, acesta putând să le grupeze corespunzător. Vă mulțumim pentru interesul acordat.